I invite here Annabella from Scope. Come on, Annabella. Chiara Catelli from ECRE. Corina, my colleague Corina from NGO Federation from FOMPC. Beatrice Darie. Scope. Okay. Oh, I have to take my glasses actually because I don't see very well. Beatrice Darie, she's from Bethany Foundation. Mihaela Sandu from Hand Across Romania. Ixtina Scoru. Can you pronounce your name? Scuru. From the Smile of the Child Greece. She's a social worker in the health program. Silviu Ionitzer, director of Club Sportiv Snagov, and Masha Volinski from European Program for Integration and Migration, EPIM. La acest grup de lucru vom vorbi despre integrarea refugiaților și a migranților în serviciile sociale, educație, adică prin servicii sociale, educație, sănătate, integrarea pe piața muncii și vom avea două puncte, de fapt, două puncte care o să fie trei. Vom discuta în primul rând despre bunele practici și colegii mei de aici sunt invitați să vă vorbească despre bunele practici. De ce vorbim despre bunele practici? Pentru că e bine întotdeauna să ne inspire cineva. Și astea sunt momentele care ne pot inspira și e bine să învățăm unii de la alții și să căutăm aliați, adică să lucrăm împreună. Și grupul ăsta de lucru asta își dorește să facă, să împărtășească bunele practici. După aceea, punctul 2, să vorbim puțin despre politicile publice și să ne gândim care sunt punctele tari, adică ce se întâmplă de bine, cum ar fi, de exemplu, planul regional de răspuns pentru criza din Ucraina, planurile naționale, astea pot fi, sau legislația națională și europeană, puncte tari, și, bineînțeles, și punctele slabe, pentru că întotdeauna mai este ceva de îmbunătățit și vom vorbi și despre ele și, la sfârșit, trebuie să ne gândim să facem niște recomandări de politici publice. Zic și eu trebuie, adică e important să facem lucrul ăsta, pentru că în funcție de acest lucru, noi, cei de aici, vom ști ce avem de făcut. Pentru că în sală avem ONG-uri, autorități publice și organizații internaționale. Așa că despre asta vom vorbi și ca să facem puțin așa o introducere, să vedeți cam care e tematica atelierului, am să le dau cuvântul colegilor mele, Chiara Catelli, Policy Office de la ECRE, și Corina Andrei, coordonatorul nostru de monitorizare și de evaluare și cercetător de la FONPC. Chiara, ai legătura, prezentarea ta este deja pe ecran și tu cred că ar trebui să o și vezi acolo în ecranul de jos. Hello, good morning, everyone. Thanks a lot for the invitation. I'm a policy officer on EU funds at the European Council on Refugees and Exiles and at the Platform on International Cooperation for Undocumented Migrants. So I'm representing two networks of civil society organizations. The first is mostly focusing on the rights of refugees, temporary protection beneficiaries, and all displaced people, while the second PICUM is focusing on undocumented migrants. Today I will try to draw an overview of EU policy and the EU policy and legal framework to build a sustainable, hopefully inclusive, long-term integration strategy, which is in line with EU law and international law as well. I will include examples from mostly ECRE research on
the right to employment and the right to education. And then I will also make some links to EU funds as much as I can. First, I wanted just to give you a bit of an overview of what the EU means by integration. It is a two-way process, so this means that both the people, the society, and people coming to the new society have a role. At ECRE and PICOM, we prefer to use the term inclusion rather than integration, as we believe that it better reflects this two-way process, where it's not it's not an obligation for the newcomers to integrate, but it's a role for everyone to try to build policies that are inclusive and in which everyone can thrive and find their place. Here I put two quotations from, the first is from the EMN glossary, and the second is from the EU Action Plan on Integration and Inclusion for 2021-2027, which I'm going to explain a bit later. Okay, so first I wanted to talk about the EU policy and legal framework. I should clarify that integration or inclusion is not a EU competence. This means that it's a primary competence of the EU member states. But the EU contributes in different ways. For example, by drawing a policy framework, the first example in my list, by also by providing EU funding opportunities, so deciding where to put money basically, and deciding what actions should be funded or not, and that's the third element in my list. And then I also wanted to draw the attention on some legislative instruments that mention some rights as well. And I'm going to explain later. Okay. Yeah. So the Action Plan on Integration and Inclusion, as ECRE and PICOM, we were happy when it was published in 2021. Of course, we always have some criticism, but overall we found that it was a positive step as compared to the previous framework. Just to explain, as I said, this is not legally binding, so it doesn't legally force member states to act in a certain way, but it provides a guidance to build an integration strategy. So it can be used, it's like a tool, and it can be used to try to have a comprehensive integration strategy on 4 main policy areas: employment, education, health, and housing. Among the main positive points that we found, I wanted to highlight the fact that the action plan has a wider scope as compared to the previous one, because it has an approach to the needs. So it's a needs-based policy framework. It's not a status-based one. This means that it's really for all third country nationals that come into our society. It's for refugees, it's for those that qualify as temporary protection beneficiaries, but it's also for all people that don't have a permanent status. The action plan also has a gender and anti-discrimination dimension that we value. It has also a multi-stakeholder approach, and this was a recognition of the best practices that were observed until then. And then the last point is that it has a strong link to EU funds. So that's why it's for 2021-2027. It's like it reflects the duration of the multi-annual financial framework, which is the EU budget. Although we also observed that it has some challenges because it doesn't really have specific actions that can be funded in the EU action plan, but still better than nothing. I also wanted to highlight that as we speak, the European Commission is carrying out a midterm review of the action plan, so we'll see what their conclusions will be.
And then, of course, I also wanted to highlight that the use of EU funds is the most concrete way to use it. Here I wanted to give you a very brief overview, because I think we don't have a lot of time, of the legislative instruments, but I just wanted to highlight that the reception conditions directive, which is going to be recasted in the next couple of months with a new directive, and the qualification directives are two of the main components of the common European asylum system that refer to rights, to a certain number of rights. The Reception Conditions Directive refers to the right to education. I will talk about that later. Also, to some extent, to social assistance rights. And the Qualification Directive mentions, it's basically the directive that details the content of protection of people. So this means also some specific rights. Then I also included the Temporary Protection Directive. We've already talked a lot about that today, but I just wanted to, my point today was really to make sure that we understand that the policy and legal framework is really broad, and in order to include all people, all migrants and that come into European society, we should bear in mind that there are already other legal frameworks that are in place. So the Temporary Protection Directive gives immediate access to a certain number of rights. We saw that, you saw that a lot, so I will not be very long on that. I will just mention that we have, at ECRE, we have a recent publication that analyzes access to rights for temporary protection beneficiaries, and I think you will receive the presentation, so I invite you to go through that if you're curious about the details. Okay, then my third point was about the EU funding programs that can be useful for integration, for integration measures. I put here the Asylum Migration Integration Fund, the European Social Fund Plus, and also the European Regional and Development Fund. I will not go into very much details because I will also give concrete examples later, but just what I wanted to say is that the AMIF is the main fund that is used that can be used during the reception phase, and it can be used in different ways, in two ways actually. One way is through national programs, so this means more than 60% of the fund is managed through national programs, so it means that the member states, they draft their programs, they launch the calls, and then they assign the projects. And then there is also about 35% of the fund, of the overall, that is managed by the European Commission. So this means that the European Commission is launching calls directly and awarding projects. There were some calls on inclusion that were launched last year. Projects have already been assigned, but there will be new calls this year, towards the end of the year, I believe. Okay. Then on the European Social Fund Plus, this is a huge fund. So it's the main instrument that the EU has to fund social inclusion policies, but also access to employment, and also smart and green Europe. But it's also one of the instruments that can be really used to support the most vulnerable, including migrants. Yeah, and there is also an obligation for the member states to earmark at least 25% of that fund to social inclusion. And there are also some specific objectives on the inclusion of third country nationals. Then the third fund that I put there is the European Regional Development Fund, which is often overlooked when it comes to inclusion. But I wanted to also wanted to make the point that it can be used to support infrastructures that are inclusive and that promote desegregation. So just keep that in mind.
Okay, so mindful of the time, we decided that I am not going to go through the details of access to employment. This is a research that ECRE is going to publish very soon. Just very briefly, we based our analysis on 19 AIDA country reports. AIDA is the database on asylum information that ECRE manages since 10 years. Basically, every year we have updates from each country, and then we try to draft reports on specific topics. One of them will be access to employment. If you're interested, maybe if you have time in questions, I'm happy to explain that. Maybe just briefly, this is the graphic. This is to show graphically what the main challenges were, and you can see language, recognition of the qualifications and skills are the main ones. Okay. Yes, I will also move on. So, right to education. I think the speakers after me will talk about their specific projects and best practices on that. So I thought it would be good to have a sort of an overview of the right to education in the EU. This is from another paper that ECRE published already, and it's also based on 19 countries. Basically, what we observed when it comes to the right to education is, well, first I wanted to say that the right to education is a legal obligation, of course. It's a universal human right, as you know, but it also is EU legislation. As mentioned, the Reception Conditions Directive has a clear obligation for the member states to grant children access to education within 3 months since they're lodging their asylum application. And also they have the obligation not to withdraw education just because they reached 18-year-old. So we carried out this research, and I wanted to highlight some of the main challenges that we observed, as I'm sure I think it can be useful to understand also what's the situation in those countries. The first is the fact that the stage or the status of the procedure can have an impact. This means that if there are lengthy procedures to register applications, children will not have access to the education in many countries for the whole waiting time. There are also some cases in which they don't have access to formal education. That's the case in Bulgaria and Germany, in Greece, sorry. But then another point that I wanted to make that is education should not be looked at just as a standalone right, but it should be connected to other rights as well. For example, the right to housing. If children or people in general don't have access to an accommodation, they will not have access to education. That was something that was observed in countries like the Netherlands or Belgium, where I live. We have a good, good practices. For example, in Portugal, children have access to education within 2 weeks since their arrival. And they also receive social assistance on other rights, such as access to food, accommodation, or financial assistance and school supplies. Yes, another point is segregated and non-inclusive school systems. It was observed in many, many cases. Then it was also observed that there are no or very limited preparatory classes regarding language, for example, which is also often linked to the lack of funding. And then, of course, despite the legislation, the fact that when people reach 18-year-old, they often fall out of the formal education. We also observed several challenges when it comes to access to higher education and vocational trainings, and that's often because it is linked to the right to work as well. Last slide.
I wanted to just to give some ideas or some examples of how these issues can be tackled through the use of EU funds. There is a very good EU toolkit that is referenced there, which is about how to use EU funds for the integration of migrant people. I invite you to have a read because it gives really very practical examples that can be useful either for ministers or managing authorities, but also for people advocating as we try to do. First, I wanted to mention that EU funds can support reforms in educational policy. This means capacity building at national, regional, and local levels. They can also support enrollment mechanism, for example, more capacity building for all the relevant stakeholders to better organize, for example, mixed schools. They can also support inclusive and non-segregated education. Actually, it should. That there is also a European Commission note on that is also referenced there. For example, the ERDF can support accessible infrastructure. AMIF and ESF Plus can support individual support for students, after schools activities, language trainings. There is also the possibility to use EU funds to support early childhood education and care, either by investing in capacity building or in infrastructures to build non-segregated environments. And then the last is also using anti-discrimination measures, to use funds to build anti-discrimination measures, such as information campaigns or raising awareness about the legislation, for example. I'm done. I just wanted to say one thing. Engage also in the decision making, because civil society has a role. You actually have the right to be informed about decisions related to EU funds, and so there are monitoring committees that does this job, and they should also include civil society organizations. So be informed and be active. Thank you very much, Yara. I think if we will have time, maybe we can discuss a little bit after the Mihaela Sandu presentation, also about integration on the labor market. But let's keep in mind those ideas related integration on the labor market, and see if we can discuss after the presentation. So switch in Romanian. Noi ne gândeam așa, să o prezinte și Corina, ca să facem un pic partea asta de setare a scenei, să vedeți despre ce am vrea să discutăm și după aia să fie ceva interactiv, să nu fie numai prezentări. Și dacă aveți întrebări după aia, chiar și pentru Chiara și pentru Corina sau discuții, vă rog să începem să dezbatem deja. Mie așa din cea, așa, am uitat să vă zic că Anabela Giangu, bine zic? Ești așa? Notează și ea va fi raportorul, pentru că după pauza de prânz ne întoarcem toate grupurile aici și facem raportarea. Și va raporta partea asta de bune practici, dar și partea de recomandări, sau mă rog, nu numai recomandările, ci și puncte tari, puncte slabe ale politicilor publice și recomandări pentru politicile publice. Și din ce a zis Chiara, eu deja mă gândeam să avem în minte ca și discuție planul de acțiune, pentru că e important. Un punct pozitiv este într-adevăr și directiva pentru protecția temporară, și aici Comisia Europeană s-a mișcat repede și directiva asta chiar este utilă. Foarte interesant partea asta de fonduri europene pe măsurile de integrare, și mi-a plăcut cum a spus Chiara că integrarea și incluziunea nu este competența UE, ci a țărilor parte, dar ei setează politicile și pot să influențeze politicile publice.
și noi acolo trebuie să împingem să modificăm politicile publice. Chiar a zicea despre fondurile directe de la Bruxelles sau cele prin statele membre. Iar e un subiect pe care am putea să-l discutăm, pentru că, deși Comisia Europeană spune că o parte, 25% din fonduri trebuie să fie pentru incluziune, e de verificat dacă la noi chiar sunt 25% de fonduri pe partea de incluziune și mai ales, eu știu, Comisia Europeană spune cât la sută din fonduri să fie alocate ONG-urilor sau, mă rog, să aibă ONG-urile acces. Și cumva ideile astea v-aș ruga să le ținem în minte și să le discutăm în timpul acestui atelier, pentru că se termină bugetele pe care le avem de la CARE, de la UNICEF, de la UNHCR și e important să vedem cum mergem mai departe. Și aici avem colegi care ne pot ajuta să, așa cum spunea Chiara, trebuie să fim informați, dar uneori nu avem timp. Cu o echipă mică, cum suntem noi de la Federație, de exemplu, n-ai timp să te uiți să vezi și care sunt proiectele europene și când să depui, unde să depui și pe ce tipuri de proiecte. Și avem aici colegii și bine să avem întrebări. Da? Ținem în minte chestiile astea. O să mergem să notăm și la flipchart. Dacă avem un voluntar care vrea să noteze la flipchart, cu mare drag acceptăm voluntari. Să notăm principalele idei la flipchart după ce se termină partea asta de setare a scenei, setare de fapt a grupului de lucru. Ideile bune din... Eu mă uit la cineva, la un voluntar pe care îl cred eu foarte, foarte activ, dar vedem dacă va dori el sau nu. După ce începem partea de bune practici, aș ruga să găsim un voluntar care să scrie la flipchart ideile din bune practici. Între timp, Anabela își notează pe caiet ca la sfârșit să fim foarte harnici și să avem ideile puse și pe flipchart, dar și în caietul Anabelei. Corina, ai legătura. Mulțumesc tare mult! Bună ziua! Mă bucur foarte mult să mă aflu aici. Vă vorbesc acum ca un om cu două pălării. Pe de o parte mă bucur pentru că o să am ocazia să vorbesc despre tot ce a făcut FUNPC în ultimii 2 ani pentru integrarea refugiaților ucrainieni în urma crizei care s-a declanșat și care ne-a afectat pe toți într-o formă sau alta, dar pe de altă parte și din pălăria de organizator, pentru că visăm de mult timp la această conferință, inclusiv de sărbători. Am stat și ne-am gândit cum să facem scenariul să iasă cât mai bine și să putem să punctăm toate lucrurile pe care le-am gândit încă de când am pus această activitate în proiect. Eu o să vorbesc mai pe scurt, pentru că am marele privilegiu ca la dumneavoastră în Plăsuțe să aveți studiile despre care voi vorbi eu și prin care voi trece pe scurt. Acolo o să aveți și câte un cod QR, unde puteți să intrați și să vedeți în întregime cercetările noastre. Sigur, nu o să reiau ce a spus Mihai despre proiectul nostru care este implementat, Help to Help Ukraine, care este implementat de FUNPC cu sprijinul CARE prin SERA România. Ca și o viziune de ansamblu asupra ceea ce am făcut noi în ultimii 2 ani, în primul rând, noi am intervenit încă din primul moment, din februarie 2022. În al doilea rând, intervenția a fost pe mai multe dimensiuni. Am avut în primul rând o parte de sprijin a profesioniștilor, pentru că la început nimeni nu știa cum să reacționeze, ce se întâmplă, ce să facă, cum să-i... Adică am ieșit toți să îmbrățișăm pe acești oameni într-o formă sau alta, însă mai departe au rămas traumele, a rămas partea de integrare și atunci noi am făcut cât am putut de mult formări cu profesioniștii, cu asistenții sociali, cu psihologi, cu medici, persoane din educație, persoane din ONG-uri. Am mers mult pe partea aceasta și am continuat și anul trecut pe partea de profesioniști care lucrează cu copiii.
Noi avem și un departament de Smart Justice, unde am lucrat foarte mult cu procurori, cu polițiști, pe care i-am pregătit pe tot ce înseamnă abuz, neglijare și tot felul de situații care apar și cu copiii români și cu copiii ucrainieni. Pe lângă partea aceasta de training, am mers foarte mult pe creșterea capacității organizațiilor, pentru că practic am coordonat această rețea de ONG-uri, mai mult de 26 de ONG-uri, care au venit local cu diverse bune practici. O parte o să și povestească acum despre ce au făcut. Și sigur, pentru noi a fost foarte important să facem parte de advocacy, să venim cu recomandările de politică publică, având în spate cercetări. Pentru că nu poți altfel decât să te bazezi pe ceea ce se întâmplă, având în spate studii. Și atunci ne-am gândit așa, ca studiile să fie și pe acestea pe mai multe dimensiuni, pe de o parte nevoile beneficiarilor, pe de altă parte nevoile ONG-urilor și situația de fapt, cum se întâmplă cu accesul acestora. Noi am avut două analize de nevoi, una a fost făcută în septembrie 2022, iar alta a fost în primăvara lui 2023. Am avut un număr mult mai mare de respondenți decât ne-am așteptat, peste 1200 de adulți și peste 550 de copii și adolescenți. Am vrut foarte mult să integrăm și pe ei, să le vedem și perspectiva lor. Ca și detalii importante, am zice noi, 75% dintre respondenții noștri aveau diplomă universitară, de studii universitare, iar 89% au declarat că au copii. 1, 2, 3, chiar mai mulți copii, dintre care mai mult de 60% se îngrijeau singuri de acești copii. Deci au venit singuri să aibă grijă de ei. Ca și planuri de viitor, la momentul acela, o parte încă speră să se întoarcă în Ucraina, o parte, 39%, au spus că doresc să lucreze în România, ceea ce ne-a pus pe noi în gardă și ne-am dat seama că chiar trebuie să facem politici de integrare, pentru că ei vor să rămână aici, vor să muncească aici, trebuie să-și integreze copiii în educație, având atât de mulți copii, trebuie să facă ceva cu ei dacă vor lucra. Iar chiar 11% au spus că doresc să înceapă o afacere, ceea ce iarăși este foarte îmbucurător când ne gândim la situația IMM-urilor noastre. Iar ca priorități, sigur, este nevoia încă de sprijin financiar pe partea de hrană și de cazare. Sigur, 73% vor să cunoască limba română și o mare parte vor să cunoască, să învețe și partea de limba engleză. Printre nevoi s-au mai numărat și accesul la educație, acces la piața muncii, dorința de a face cursuri. Un alt aspect pe care vreau să-l subliniez pe scurt este că perspectiva copiilor este mult mai optimistă decât a adulților. Asta e, ei își doresc să se integreze, vor cât mai multe activități non-formale. Ne-a plăcut foarte mult că un număr extrem de mare, peste 75%, au spus că doresc să-și cunoască drepturile. O parte au zis că nu se simt suficient de informați în ceea ce privește drepturile lor, dar și dezbaterile pe care le-am avut noi cu copiii, cu adolescenții și la forumuri, ei au fost foarte deschiși. Uneori aș putea spune că un pic mai deschiși decât adulții, pentru că e altă posibilitate probabil de adaptare. Da, și noi la forum ne-am jucat, ne-am și jucat, nu numai treabă serioasă. Și au fost foarte încântați. Primul raport pe care l-am avut în februarie a fost un moment foarte fierbinte, chiar înainte de One Year Mark. Pe partea de acces la servicii de sănătate. Am avut cu adevărat atunci privilegiul de a lucra cu un profesionist care a avut acces la niște date. Aveți rezumatul studiului nostru în mapă. Serviciile de sănătate au fost sufocate și studiul nostru a arătat, cel puțin la momentul respectiv, serviciile de sănătate de urgență, din cauza multor bariere, în principal bariera limbii, în principal bariera prejudecăților pe care le au medicii de familie și a lipsei de sprijin, pentru că nu doreau să-și asume, de exemplu, faptul că nu înțelegeau bine limba, poate nu reușeau să dea diagnosticul corect. Au fost tot felul de situații care
au dus la niște blocaje pe partea de sănătate. Noi am făcut o serie de recomandări atunci, poate le discutăm mai încolo ca să nu luăm acum mult din timp, dar totuși sunt încă în continuare niște probleme, pentru că noi am făcut un update cu o colegă de-a noastră pe cercetare. În continuare bebelușii nu sunt vaccinați, un număr suficient de bebeluși. În continuare există un acces limitat la serviciile de sănătate mentală, la serviciile pentru bolnavi cronici. Deci în continuare avem niște probleme pe care trebuie să le rezolvăm, mai ales datorită barierei limbii. Cert este că Ministerul Sănătății ne-a dat câteva date și am comunicat foarte bine cu Serviciul de Ambulanță din București, care ne-a povestit prin multe lucruri crunte prin care au trebuit să treacă, pentru că acești oameni nu aveau acces la medicii de familie și la consultații și atunci au fost nevoiți să se ducă în urgență. Pe partea de acces și integrare în educație, noi am făcut un studiu pe care l-am lansat în octombrie. Aici sunt datele pe care le-am primit recent de la Ministerul Educației. Trebuie să recunoaștem că noi am trimis într-o zi de marți solicitarea și am primit în a doua zi dimineață datele, ceea ce ni s-a părut foarte ok, pentru că avem acces la ce se întâmplă. Noi am oferit atunci 4 direcții de politică publică. În primul rând, încurajăm persoanele care vor să rămână în România să treacă copilul de la statutul de audient, să îi integreze în serviciile noastre de educație. Sigur, luptăm și noi, la fel cum a zis și Chiara, pe partea de educație timpurie și noi avem o problemă, că nu avem suficiente servicii de educație timpurie. Aici sunt niște probleme mai mari care țin chiar și integrarea pe piața muncii, pentru că nu au cu cine să-și lase copiii aparținătorii. Avem partea de limbă și partea de hub-uri educaționale. Un alt raport pe care noi l-am considerat mai deosebit a fost modul cum a impactat criza din Ucraina în ONG-urilor din România. Aici ONG-urile au fost obligate să crească foarte mult. Și-au crescut numărul de angajați, și-au dezvoltat capacitatea să lucreze cu un alt tip de beneficiari, și-au diversificat numărul de beneficiari și sigur, în raportul nostru veți găsi foarte, foarte multe mărturii ale ONG-urilor. O să închid cu recomandările pe care noi le-am făcut în urma întâlnirii de la Bruxelles. Am vorbit și mai devreme, am avut acolo un eveniment împreună cu domnul europarlamentar Victor Negrescu, în care am încercat să susținem alocarea cât mai multor fonduri pentru ONG-uri. Pe scurt, încercăm, cum zicea și Daniela mai devreme, să găsim o formulă ca aceste ONG-uri aceste fonduri să ajungă mai mult la ONG-uri, pentru că este clar că acest model al localizării a funcționat foarte bine. Mă voi opri aici să-i las pe colegii mei pe partea de bune practici și să putem începe discuția. Exact. Astea cumva ne ajută să stabilim un pic așa. Nu mai vorbesc nici eu și schimb un pic agenda și o să-l invit pe Silviu să vorbească primul. Și după Silviu se pregătește Beatrice. Haideți să ne ținem în 5 minute ca să putem să discutăm și cu sala, bine? Aveți microfoane acolo, vedeți dacă sunt deschise. Punem între timp prezentarea. Ți-l dau pe ăsta. Bună ziua! Mă bucur că reprezint acum și partea masculină, așa suntem într-o discriminare pozitivă la acest panel. De obicei, când vorbim de zona socio-umană, 90% reprezintă femeile, ceea ce e bine. Sunt Silviu Ioniță, sunt coordonator de programe și ca funcție sunt psiholog. Astăzi o să vă vorbesc de un subiect mai interesant și poate așa inedit, și anume sportul. Sportul în acest proces pe care îl avem. Dă-mi și mie, te rog, asta. Cu toții suntem cumva de acord că sportul reprezintă cel mai bun ambasador al unei nații în străinătate.
Dar iată că și din experiența noastră am constatat că sportul poate să fie un instrument important, esențial în lucru cu aceste persoane într-o situație cum se află ele, așa nume, de refugiați, atât cu copiii cât și cu adulți. Mai mult decât atât, am găsit în sport un element incredibil de important în procesul acesta de integrare și de incluziune, și anume faptul că sportul este un limbaj universal. Valorile, principiile, regulile le regăsim peste tot. De aceea, înainte să vorbim de integrare și incluziune socioeconomică-culturală, prin sport noi am reușit să integrăm poate primii ucraineni, pentru că ei, când au venit, fiecare sau marea majoritate făceau sport și au fost foarte ușor să se regăsească, să se înscrie într-un club. Au fost demersuri făcute chiar de federații să se naționalizeze anumiți sportivi, da? Și cumva primul proces de integrare pe care l-au avut refugiații ucraineni a fost prin sport în România. Ceea ce este un element absolut interesant și un lucru pe care ar trebui să ținem cont. În același timp, vă mărturisim că nici noi și nici o altă asociație din România pe zona aceasta n-a avut o expertiză în această zonă. Dar, pe această cale vreau să mulțumesc și colegilor din celelalte organizații, pentru că am reușit să ne ridicăm la un nivel de profesionalism extraordinar. În același timp, recunoaștem că fără cumva colaborarea excelentă pe care am avut-o cu FUNPC-ul și cu CARE România și datorită flexibilității acestora, n-am fi putut să implementăm fiecare ce a făcut atât de bine. Am reușit astfel să ne ajustăm nevoilor și etapelor frumos definite în acest proces de integrare. Da? Deci cumva cred că pentru noi aceasta este o lecție extraordinar de bună și un ghid de bune practici de a colabora și de a lucra efectiv în acest tip de relație. Cumva noi am mers pe ideea că la început este foarte important să integrăm nu sportul ca atare, adică nu să mergem către fotbal, basket sau sporturi structurate. Pentru că aici sunt diferite nivele. Am mers pe ideea de a face activități sportive cu caracter educațional și terapeutic. Noi nu am făcut doar sport, da? Am făcut și partea de consiliere și de suport psihologic. O să prezint doar scurt această zonă, pentru că cumva aici am mers pe zona de a prezenta partea sportivă. După cum știm și cu toții care ați lucrat în această zonă, ați văzut și copiii și părinții trecuți și intrați într-o zonă foarte, foarte dificilă din punct de vedere psihic și psihologic. Și anume în stări de depresie, anxietate generalizată, tulburări de somn, tulburări de alimentație, apariția dependențelor. Ei, primul șoc pe care l-am avut a fost că și noi am început în aceeași zi, cum au apărut refugiații, i-am primit în comunitatea de la noi. Sălile noastre de sport au fost săli de primire pentru sute și sute de refugiați. Comunitatea noastră a primit în fel și fel de campusuri și de case foarte mulți refugiați. Ce important este că aceste activități le-au permis copiilor să iasă din case și din locurile unde erau cazați. Am avut cazuri pentru noi șocante în care un copil nu mai ieșise de 3 săptămâni din casă. Da? Și nu a fost unul singur. Activitatea sportivă pe care le-am propus-o, activități frumoase, da? În care să le permită să descarce tensiunile, anxietatea, să găsească din nou acea bucurie. Da? Pentru că sportul știți foarte bine că declanșează acele endorfine și ne dă acea stare de plăcere și de bucurie, chiar dacă ne simțim din punct de vedere fizic obosiți. Și astfel le-am permis cumva să iasă din casă. Asta a fost primul element extraordinar de important. Apoi, și datorită cadrului în care îl avem la Znagov, și anume pădure și lac, ne-am putut folosi cel mai mult de pădure pentru a le permite cumva această activitate sportivă și să se întâmple și în cadrul natural. Și am găsit fel și fel de modalități prin care să facem aceste lucruri. Am uitat să mai dau din asta. Ai depășit timpul, să știi. Ca să 2,54. Să zic nu, s-a reluat. S-a reluat? Da. Că...
Mai am 2 minute 42. Nu, s-a reluat, dar nu contează. Ok. Mergem. Da, intrăm în prelungiri, că suntem obișnuiți cu asta. E greu să fii concis. Da. Considerăm în continuare că activitatea sportivă este esențială pentru sănătatea fizică, psihică și emoțională. Acest lucru trebuie continuat. În etapa a doua, ca să termin, am reușit cumva să ducem către sporturi structurate, către zona de fotbal, basket, șah, karate, kickboxing și judo și ce am mai făcut, astfel încât permițându-le copiilor, dacă aveau deja înainte această preocupare sau erau înscriși, să poată să practice acest sport. Acest lucru i-a ajutat foarte mult să integreze și în partea școlară. Extraordinar de important. Așa că asta a fost experiența noastră pe lângă partea de consiliere și suport psihologic, atât pentru copii și adulți. Și înțeleg că trebuie să termin. Păi, practic, nu o să termin, pentru că ne gândeam că poate colegii din sală vor să adauge ceva la ceea ce ai zis tu sau să te întrebe ceva. Da? Și atunci o să rog colegii Bianca să iei tu un microfon de la noi și să te duci în sală, știi de ce m-aș duce eu, dar sunt șchioapă. Sinceră să fiu, acum mă și dau de gol, că nu păream șchioapă, dar uite că sunt. Să puneți întrebări. Sau mergeți pe stativ, dar avem microfoane mobile ca să... Sunt eu întâi. Așa, dar înainte să întrebi tu, Daniela, mă întrebam dacă avem acel voluntar care să noteze niște idei la flipchart. Avem vreun voluntar care să noteze niște idei la flipchart? Nu vă înghesuiți foarte mulți, pentru că nu avem nevoie decât de un voluntar. Și a ridicat mâna, yeah! Mulțumim, voluntarule. Hai la flipchart, da. Ok, din ce a vorbit Silviu, eu zic că am putea lua ca și idee partea de, și mi-a plăcut ce a zis Chiara, să vorbim despre incluziune și nu numai despre integrare. Și atunci sportul ca și o metodă de incluziune. Și mă gândeam, Silviu, chiar să notăm faptul că, și poate și voi sunteți de acord, cei care ați lucrat cu copiii din Ucraina, că uneori e greu să-i aduci la un loc și să-i aduci, sau săturați și de online, poate și de foarte multe activități, dar la Silviu, la activitățile sportive vin foarte mulți copii. În rest, adolescenții stau cu calculatorul în mână, cu telefonul și nu prea ies din lumea asta virtuală decât cu greu, dar sportul pare că este una dintre metodele cele mai bune de incluziune a lor. Apropo de sport, aș vrea să adaug. Hai la microfon, știi de ce? Pentru că transmitem online și altfel nu se aude. Okay. Maria Sporea, sunt de la Protecția Copilului Constanța. La noi, la Constanța, a fost Federația de Judo din Ucraina, aproximativ 100 de copii care au avut cazare la Constanța și care, apropo de mediul natural, da, făceau pe plajă astă vară toate exercițiile lor sportive. Am fost și noi la concurs acolo cu ei, pentru că sunt undeva aproape de 300 de copii de care are grijă domn președinte de acolo, sau chiar, nu cred că e vicepreședinte la Federația de Judo, are o sală, un dojo foarte, foarte bine. Așa sprijină copii din Ucraina, pe care și noi i-am putut sprijini și cunoaște în acele momente când a organizat campionate, pentru că se pare că acest proces de integrare este foarte ușor în momentul când reușim să folosim sport. Are aceleași reguli, e un limbaj universal, e suficient să arunci o minge între două grupuri, că sunt români, că sunt ucrainieni, ei se vor juca fotbal foarte frumos. Sport și limbaj universal. Daniela, întrebare. Vă salut, eu sunt Daniela Drăghici, instructor de Empowerment through Self-Defense, abilitare prin autoapărare. E un fel de sport, nu chiar sport. O să spun mai multe mâine și o să fac și un scurt demo. Mâine la ora 11, tot aici. Dar ideea e că rezonez extraordinar cu ideea de sport. Am lucrat cu peste 500 de
refugiați, refugiate, mame și copiilor adolescenți care într-adevăr s-au prins destul de greu în joc, ei stând mai mult pe telefon și fiind mai retrași față de chestia asta, dar am găsit o metodă prin care i-am făcut co-instructori alături de mine și le-am dat palmarele și atunci ei s-au simțit responsabili să-și ajute colegii și mai ales pe cei mai mici decât ei să facă lucrurile astea. Am reușit să lucrez și în spațiu închis, nu musai în săli de sport, o singură sală de sport într-adevăr, la o școală în care erau cazați foarte mulți copii din Ucraina, refugiați cu părinții lor și unde nu fuseseră niciodată lăsați în sala de sport. A fost ceva pentru mine îngrozitor și ei când s-au trezit acolo și au văzut o dita ai sala de sport, au găsit o minge și au început să bată mingea asta. A fost primul lor instinct să facă chestia asta, după care au putut să lucreze și cu mine, că era mai greu. Dar am făcut și afară, într-adevăr, și am rădăcinile în Snagova, așa că abia aștept să facem în pădure ceva de genul ăsta, într-adevăr, e foarte bine. Și apropo de incluziune, am lucrat și cu adolescenți și maturi din comunitatea LGBT, împreună cu ceilalți, că ei toți trebuie să se adapteze. Și mai mult decât atât, am reușit să adun la aceste ateliere mame și bunici din Ucraina cu copiii nepoților, cu mame din România și cu copiilor, ca într-adevăr să sudăm mai mult solidaritatea între cele două popoare, ca să zic așa. Pentru că la un moment dat erau niște frecușuri bazate pe tot felul de chestii, că ei au bani, noi nu avem bani și avem și noi săracii noștri, și care s-au disipat în momentul în care au văzut, păi, suntem toți la fel și avem aceleași probleme. Așa că pledez în continuare pentru asta, sper să fie fonduri suficiente pentru continuarea activităților care s-au dovedit de succes și cu impact pentru toată lumea. Date avem, bravo Corina că avem toate astea, vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Mulțumesc! Atunci cumva să trecem acolo la idei și incluziune și reducerea, nu știu cum să zic, nu știu, a prejudecăților, da, sau a eventualelor conflicte sau ceva de genul ăsta. Haideți să trecem la următoarea invitată, la Beatrice Darie de la Bethany și după aceea, tot așa mai luăm, trebuie un pic să ne grăbim, vă rog eu mult, prezentatorii, pentru că suntem în întârziere și aș vrea, nu mai avem doar 25 de minute în care trebuie să discutăm și recomandările și tot ce mai avem de discutat. Bună ziua tuturor! Numele meu este Beatrice Darie, sunt director de programe la Fundația Serviciilor Sociale Bethany. Felicitări pentru organizarea acestei conferințe, felicitări pentru toată munca voastră, colegi de la FUNPC, pentru toate aceste studii relevante care ne ajută să ținem pasul cu informația și cu unde ne aflăm. Apreciez foarte mult toate discursurile pe care le-au avut antevorbitorii, atât cu privire la ceea ce înseamnă o perspectivă internațională, europeană, cât și cea națională. De asemenea, ne ajută enorm să înțelegem încotro ne îndreptăm. Fundația Serviciilor Sociale Bethany, foarte pe scurt, prezentă de 30 de ani în România. Anul acesta celebrăm 30 de ani. Chiar luna aceasta celebrăm această vârstă frumoasă cu operațiuni în județul Iași și în Timișoara, cu programe adresate copiilor și tinerilor vulnerabili, cu precădere din mediul rural, furnizând servicii sociale acestor grupuri și totodată încercând să combatem abandonul școlar și să sprijinim copiii în educație. De asemenea, cu o contribuție relevantă la tot ce înseamnă sectorul ONG, fie pe zona de dezvoltare organizațională, fie ca parte din federații și coaliții care luptă pentru capacitarea și împuternicirea sectorului. Sigur că pe fondul crizei nu puteam să rămânem impasibili. Centrul nostru comunitar, sper să vină și prezentarea, modelul de bune practici pe care am ales să-l prezentăm astăzi. Da? Dar nu se vede nicăieri. De la Beatrice Darie? Și recepționatul. Tu vorbești, eu mă duc. Ok, da.
Bun, o să vină și prezentarea, până atunci o să continui. Centrul comunitar pentru copii și familii din Ucraina, sigur că ar ajuta și suportul vizual, este modelul de bune practici, sperăm, pe care l-am implementat noi în județul Iași. Și așa cum îi spune și denumirea, e un centru deschis, am ales să fie un centru deschis către comunitate, un centru care a avut, începând din iunie 2022, când a fost deschis, un complex de servicii psihosociale integrate pentru persoanele strămutate din Ucraina. Practic, acest centru a constituit o etapă 2, i-am spus noi, un stage 2 al intervenției, întrucât anterior deschiderii acestui centru, Fundația Bethany a administrat un centru de tranzit timp de o lună de zile, Iașul fiind o zonă cu un mare tranzit al populației fix la momentul acela când a izbucnit războiul. Centrul de tranzit care ne-a permis să identificăm și să previzionăm cumva ce nevoi va avea această populație care a ales să rămână pe raza județului Iași, motiv pentru care, desigur, am deschis acest centru în comunitate. Pe prezentare am ales eu să spun câteva cuvinte despre modelul de finanțare pe care noi l-am ales pentru acest centru. Practic, noi am dezvoltat un întreg program care poartă fix acest nume, Centrul Comunitar pentru Copii și Familii din Ucraina. Un spațiu deschis către comunitate, cum spuneam, în care, practic, nu am avut criterii de admitere, ci orice persoană strămutată din Ucraina și care se afla pe teritoriul județului Iași putea veni și accesa, și poate veni în continuare, centrul funcționează și în prezent, putea veni și accesa serviciile din centru. Modelul de finanțare a fost un model care ne-a permis să păstrăm structura acestui program, acestui centru, unde, desigur, finanțarea de la CARE, și pe această cale mulțumim din nou atât reprezentanților de la CARE International, cât și colegilor noștri de la Fundația SERA cu care am implementat acest program. O finanțare consistentă mai bine de 50% din finanțarea pentru centru a venit de la CARE International. A fost de fapt un mix de finanțare, deci pe de o parte CARE International, de asemenea acum avem o finanțare publică de la programul Active Citizen Fund România, un program de finanțare publică prin Guvernul Norvegiei, finanțare de la Amazon, iată o finanțare privată de la o companie și finanțare de la Bethany Christian Services. Totodată, ce mai pot spune ca și model operațional, sunt 4 piloni pe care am construit acest centru. Un prim pilon este echipa. Am construit o echipă multifuncțională cu 10 colegi stabili, să zicem, dar desigur că pe lângă acești colegi un rol important l-au avut și alți colegi din organizația noastră. O echipă multidisciplinară, asistent social, psihologi, profesori de limbă străină care să poată să furnizeze aceste servicii. O echipă care și-a demonstrat loialitate și reziliență pe tot parcursul acestei perioade și pe care, desigur, ne-am dorit să o păstrăm mai departe, pentru că are o expertiză care merită dusă mai departe în beneficiul acestei populații. Un alt aspect important, credem noi, este diversificarea serviciilor. Va fi și un slide la un moment dat în care apar tipurile de servicii pe care le-am furnizat. Această echipă, practic, a putut fi implicată în evaluarea nevoilor și atunci, practic, am trecut permanent prin ciclul acesta de nevoi pe care persoanele din Ucraina l-au avut, nevoi de bază, de la hrană, îmbrăcăminte și până la nevoi legate de statusul emoțional, psihologic și mergând anul acesta, ultimul an, la servicii de integrare în muncă. Totodată, un alt aspect important este faptul că ne-am dorit să fie un hub comunitar, îi spunem noi, un spațiu deschis către comunitate,
în care orice organizație sau inițiativă cu resurse, expertiză, dar care nu avea infrastructura necesară pentru a oferi servicii populației din Ucraina să poată veni. În felul acesta am reușit să colaborăm cu aproximativ 20 de organizații naționale, internaționale, care și am putut să avem acest mix de intervenții și de specializări, încercând să eficientizăm resursele și să evităm suprapunerea resurselor. Credem noi că a fost un aspect extrem de important și în continuare susținem această direcție. Ca și obiective principale, noi am vizat 3 mari obiective. Pe de o parte, un obiectiv care a însemnat să oferim un spațiu protectiv pentru copii. S-a vorbit foarte mult despre lucrul acesta în această dimineață, faptul că această comunitate de ucraineni care a venit în județul nostru avea și are în continuare nevoie de un spațiu protectiv, un spațiu în care să nu există bariere de limbă, un spațiu în care să se simtă ca acasă, așa cum mulți dintre ei au început. Și pentru asta am desfășurat o multitudine de activități cu copii și cu adulți, pornind de la activități de educație non-formală, care s-au menționat, și alte tipuri de activități adresate cu precădere copiilor pe zona aceasta de educație. Totodată, pentru a crea acest mediu protectiv, au fost serviciile psihosociale, am avut psiholog și în continuare avem psiholog angajat, servicii care au vizat menținerea unui echilibru emoțional cât mai bun. Adevărul e că e foarte greu să vorbești despre un an, jumătate, aproape 2 ani în câteva cuvinte, dar mă strădui, cred că ar fi ajutat într-adevăr și suportul îmi pare rău pentru partea aceasta tehnică. Bun, atunci să încerc să fac o scurtă concluzie. Cred că ce a fost important pentru noi ca organizație, ca și elemente, să zicem, de unicitate și impact, a fost faptul că a fost un punct deschis către comunitate, așa cum spuneam, și în care fiecare persoană strămutată din Ucraina a putut găsi un tip de serviciu care să fie în acord cu nevoile. Apoi, partea aceasta de formare de comunitate colaborativă la nivelul județului Iași, care ne-a permis schimbul acesta de expertiză, resurse financiare, umane, competențe și să putem să fim cât mai eficienți în furnizarea serviciilor. Și dacă ar fi să mă uit spre zona de nevoi și perspective, aș puncta doar 2-3 lucruri, și anume faptul că, da, în continuare avem aproximativ 70-80 de beneficiari lunar care ne calcă centrul, ceea ce înseamnă că nevoia există. Totodată, da, pare rău. Partea aceasta de sprijin în ceea ce privește integrarea și incluziunea copiilor în școală, primim deseori remarca legată de faptul că copilul meu este invizibil, da? Adică un copil ucrainean într-o școală, ceea ce ne obligă să ne uităm către zona aceasta de educație inclusivă. Mulțumesc și rămânem aproape. Exact, și o să mai putem să o derulăm eventual și în alte momente ca să o vadă și colegii. Mulțumesc. O invit acum pe Cristina Scuru, colega noastră de la The Smile of the Child Greece. Dați-ne, vă rugăm, și pointerul ca să îl dăm să mulțumim, să sperăm că prezentarea asta este și că funcționează tot în regulă. Let's keep the time, please. Hello, I'm a social worker, and before we start, I want to say that in Greece, we have people who are seeking asylum not only from Ukraine, but for countries like Syria, like Iran, Afghanistan, Iraq, Egypt, Ghana, etc. So, because I think that most of you don't know about the system in Greece and how the healthcare system works or the child protection system worked, I made the PowerPoint about a case study. So with the case study, you will see how some of those work, and you will see our deficiencies too.
Before we start, it's important for you to know that in the Smile of the Child is been active 28 years now, and all due to a child that lost the battle of life, and before he dies, he wrote a letter that he wanted to help children. He wanted to help children with poverty, with health issues. So that's our pillars in the Smile of the Child. We are next to every child with health problem, every child in poverty, every missing child, every child victim of violence. All services are for all children, regardless of the legal status. And I am saying that because for people seeking asylum from other countries, for the MENA countries, for example, legal status, it's not the same like the people from Ukraine. Give me a minute. This is Andreas, he's 10 years old before he lost the battle for life. The goals, we don't have time about that. Some of our pillars and how many children we supported, if I had time. Okay, that's the case study. Our example comes for a girl. We will call it Z. Z, she's 5 years old now, and she has a rare genetic syndrome. She's from Iraq. She came here with her parents seeking asylum. Due to her health problem, she was going on a regular basis in the hospital. The hospital was in charge for some of the health problems of the child and their social services too. There were some suspicions that the child was abused, but it took a lot of time for the hospital services to verify that the child was abused because of the cultural differences, of the language barrier, etc. One time, we learned that the parents blinded it, so she doesn't have eyes. Then the social services of the hospital did the procedures and the child was removed for the family. And now she is living in a hospital because in Greece we don't have services for children with several health problems and who do not have parents. So our girl is growing in the hospital in Athens, and we try to be with her. What is missing, as you will see in our case study, is the interconnection, and that's what we try to achieve. And we try to help when the child was removed from the family, she didn't want to eat. She was feeding through a tube because of the trauma. We have volunteers that helps and come to the hospital and do speech therapy, and now she's eating again. And she trusts people. She's growing with the medical staff, with the nurses, the doctors, our volunteers, the social worker of the organization, the social workers of the hospital. And with the help of the give me a minute, because with the help of the sponsor, we try to cover some of the medical needs of the child. And with the help of the volunteers, we try to cover the speech therapy. We arrange the legal procedure, the legal documents that Z needs. For example, in processes to take an ID because she's not living with her parents. And we support her needs. She's going to school for children with special needs. She has friends, and she smiles. She's going to parties, and with our medical ambulances, we transfer that child, Z, to the hospital because no one is there to transfer her or to cover her medical needs. When she was feeding through a tube or had an oxygen device, no one was there to take her supplies.
We mentioned SZ because we are very proud, and this case shows what is missing and what we should do. Try to connect the social service from the one hospital that she's living now to the social service from the other hospital that she went there with the parents to a pediatric hospital, to the child protection services, to the asylum services, and our organization. The problem was that something we lack in Greece is the interconnection, not only between the public services and the organizations, but between the two different public services. These parents are not in Greece anymore, and the asylum services didn't know about that because the appropriate services never mentioned the problem to the other public service. So something that we do in all of the departments, in the medical departments, in the support centers, in the line for missing children, is that we try to interconnect with the social services. We always speak with the social service of the hospital, with the social service of the municipality, because it's important to know the information, to support the child holistically and the family, and in some cases, for families to keep the child, because the important thing is for families to keep their children and to support them in every way we can, and the state can't provide them. So I said everything under 5 minutes. Thank you very much. Da, cred că e important să notăm acolo și serviciile integrate, că e foarte important să știe cine cu cine trebuie să ia legătura și cum să coopereze. Și asta e important de notat și trec mai departe la Mașa. Mașa nu are o prezentare PowerPoint, deci cu asta acum nu ne mai stresăm. Și după Mașa o să urmeze Mihaela. So Masha, the floor is yours. Hello. Excellent. Hi. Thank you. I will try to be brief. I know that we're way over time and you might be getting hungry. Maybe I'll just say a few words because I'm not about EPIM, because I'm not sure if all of you know what EPIM is. It's the European Program for Integration and Migration. It's an initiative of, I think, currently 25 foundations, and it's based in Brussels. And the focus is to support civil society actors who are working on creating lasting responses to migration and inclusive societies. My role here and my role in EPIM, I'm a consultant currently working specifically on the Ukraine response program that EPIM launched when the war began, and we focus, my personal focus is specifically on Central and Eastern Europe. I myself am based in Prague, Czech Republic, and I'm sort of probably much more informed about the context of my region, so Czech Republic, Slovakia, Poland. But I think most things I'm going to say today are probably true throughout our region. Also, maybe worth mentioning, for me, mental health of migrants is a very important topic, and when the war began, that was my focus of work in various NGOs in the Czech Republic. Maybe what I wanted to say was slightly, maybe I'll zoom out a little bit, and in the interest of time, I'll mention just a few aspects that I have seen that have been very important
and innovative in the work that has been happening in our region since the beginning of the war in Ukraine. These are aspects that are not only important because they're examples of good practices and innovative approaches, but I think they're also important in the long term to focus on as we transition from humanitarian emergency response mode into a more long-term integration and focus on inclusive societies in Europe as a whole. I wanted to mention 3 aspects, and they're community building, creation of new partnerships, and fostering of solidarity in host communities. And let me just say a couple of words about each. What I have seen in the various programs, both programs that EPIM has supported, and EPIM has been able to partner with over 20 initiatives around Europe, and as I mentioned, primarily focusing on countries who have received most of refugees from Ukraine, so Central and Eastern Europe. The aspects that I mentioned, we all know them. This is something that I think most of the NGOs in the region have been working on for years, but they have taken on a different meaning and maybe have introduced new concepts since this increased influx of refugees and migrants in the past 2 years. Community building. In the past, it has been mostly focused on sort of pillars of integration, as we understand it, within the EU context. So language learning, cultural exchanges, with the idea of drawing in migrants into the host societies as quickly as possible. What I have seen happening in programs and initiatives concerning Ukrainian refugees is much more of a focus on community safety and community that is fostered and grown by its members, not just by host societies that create these communities for migrants, but communities that are peer-based and created by refugees and migrants themselves. There have been numerous examples of both Ukrainians who have been already living in host societies and Ukrainian refugees who were newcomers, creating spaces that are safe, creating new communities, and this has been very successful, and I think in many ways it has given us a new perspective on what inclusion can look like. Also, as I'm a mental health professional, I think an important aspect of this sort of bottom-up community building is really empowerment of migrants or refugees that this allows to do. That these are not only, they're not placed only in positions of accepting help, but also of providing help to each other. And I think this is also very kind of a lasting example for us. How am I on time? I'm running out. So I'll be much faster. New partnerships, I think this is something that that has been spoken about throughout today, so I don't need to go in depth into it. But new partnerships have been formed not only between governments and civil society actors, but also between private sector actors. We've seen numerous examples of provision where private companies provide both employment, accommodation, but also sometimes social and legal support to newcomers. And also there have been situations where you had completely
new NGOs entering the migration sphere, which I think has been very positive, and it's something that, in my opinion, needs to be fostered in the future, where, for example, NGOs that deal with mental health or deal with social inclusion that have never before focused or worked with migrants, all of a sudden have started working with Ukrainian refugees and entered into cooperation with long-term migration actors. I think all of these are examples not just of positive cooperation and interesting projects, but these new partnerships allow us to offer a holistic approach to integration, to allow us to provide services and provide the host communities with a wider perspective on refugees, on migrants. So not just helping one person, but helping a family, helping physical and mental health of that family, their education, their future, and integration in the country. And lastly, is that it? Okay. Okay. 1 minute. I think both of the topics that I spoke about, community building and new partnerships, actually feed into the last point I wanted to mention, and that's solidarity. We've seen local societies, host societies around Europe present an immense amount of solidarity with refugees from Ukraine, and it has been, it has been bottom up, and it has been very spontaneous and I think exciting for many of us who've worked in the migration sphere for many years prior to the war. But this is also the most, the least lasting aspect, I think, of what we have seen over the last 2 years. And I would encourage, I think, all of us to think about how to foster that solidarity, how to really implant the ideas of inclusion into our societies, that it will not end in the next year or two, but it will grow within our societies for a longer future. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much, Masha. Mihaela Sandu, ultima. Și după ce vorbește Mihaela, o să vă rog să pregătiți PowerPoint-ul colegilor de la Bethany, pentru că aș vrea să punctez de acolo, din PowerPoint-ul lor, niște chestii. Bine? Vă rog. Mihaela. Mulțumesc mult. Eu o să fiu foarte scurtă ca să salvez din timp. Proiectul pe care noi l-am avut împreună cu FUNPC, Fundația CARE și Fundația SERA a fost legat de integrarea pe piața muncii a refugiaților ucraineni. Ne-am dezvoltat un centru de consiliere vocațională și integrare pe piața muncii. Ne-am îndreptat către aproximativ 1100 de refugiați pe care i-am consiliat. Aproximativ 20% dintre aceștia au și fost integrați pe piața muncii. Ceea ce am învățat noi sau cu ceea ce am încercat să facem în acest proiect și să ne adaptăm, pentru că piața a fost atât de dinamică, ei au fost atât de dinamici și a fost cumva o muncă în care a trebuit tot timpul să ne adaptăm proiectul. O mare parte dintre ei sunt cu studii superioare, ceea ce a îngreunat foarte mult integrarea pe piața muncii, necunoscând limba română. A fost una dintre cele mai mari provocări. Aceștia fiind nevoiți să facă compromisuri și să accepte locuri de muncă mult sub nivelul lor. Ceea ce făcea ca retenția pe piața muncii să fie una foarte scăzută. Și împreună cu o parte dintre aceștia am încercat să găsim soluții astfel încât integrarea lor pe piața muncii să fie mult mai stabilă. Și ne-am îndreptat către zona de antreprenoriat, încercând pentru cei cu studii superioare să le găsim niște soluții
de a se îndrepta pe zona aceasta de antreprenoriat și împreună am gândit niște ateliere unde am adus antreprenori, oameni de afaceri, care să îi consilieze și să facă mentorat cu ei cum să-și deschidă propriile afaceri. Și asta pentru că deja se întâmpla pe piața neagră mici afaceri întreprinse de doamnele din Ucraina, în special în zona de catering și de beauty. Hotărârea de guvern care a fost emisă anul trecut în aprilie, cea prin care primeau sprijin financiar doar dacă demonstrau că se integrează pe piața muncii, a dus la o creștere foarte mare a locurilor de muncă, astfel încât de la 1353 câți erau înregistrați în Revisal în 2022, în decembrie 2022, în decembrie 2023 au fost aproximativ 20.400. Deci o creștere extraordinar de mare, de urmărit pe mai departe partea de retenție, de văzut cât stau ei la un loc de muncă. În paralel, ce am încercat noi să facem este, am făcut târguri de locuri de muncă și am răspuns nevoii pe care Agenția Națională de Ocupare a Forțelor de Muncă ne-a adresat-o, și anume formarea unor profesori care să predea limba română pentru ei într-un mod accelerat, astfel încât integrarea lor la locul de muncă să fie mult mai facil. Am organizat 3 astfel de cursuri de formare pentru cadrele didactice din România și am format 71 de profesori care sunt în acest moment resurse la nivelul agențiilor județene de ocupare a forțelor de muncă pentru a deservi refugiații ucraineni. În același timp ne-am îndreptat către adolescenți și am avut vision boards, ateliere de vision boards în care aceștia au încercat sau au fost stimulați să-și creioneze drumul educațional și profesional. Și a fost una dintre cele mai plăcute și dorite activități de către adolescenți. Și, evident, atelierele vocaționale pe care le-am făcut pentru femeile care nu au avut nicio carieră înainte și încercam împreună să descoperim ce ar fi potrivit pentru ele să facă mai departe și plecând de la aceste ateliere am încercat să le reorientăm profesional. În continuare, una dintre cele mai mari provocări de integrare pe piața muncii rămâne limba română și serviciile de daycare pentru copii. Gata, am fost... Super, mulțumim. Puneți, vă rog, slide-ul colegilor de la Bethany, cumva, pentru că ei acolo cumva concluzionează, de fapt, slide-ul în care arată despre echipa Ok, pune slide-ul și vă zic eu unde, al doilea, al treilea slide. Așa, cam toți colegii au vorbit, inclusiv Cristina, despre partea asta de echipă pluridisciplinară și colegii de la Bethany au ilustrat foarte bine în acel slide-ul 3, despre importanța asta de a avea o intervenție integrată în echipă pluridisciplinară, despre diversificarea graduală a serviciilor bazate pe nevoi și Corina, colega mea, va vorbi că noi am făcut NPC două analize de nevoi, pentru că serviciile ar trebui să fie bazate, bineînțeles, pe nevoi. Managementul de caz, care iar e o provocare atunci când ne întâlnim cu o situație, mai ales în România, pe care nu am avut-o înainte. Pentru noi, criza refugiaților, pe noi ne-a luat prin surprindere și atunci a trebuit, pur și simplu, România, serviciile din România să se transforme și să se adapteze la contextul acesta.
și hub-urile comunitare și despre partea comunitară a vorbit și Mașa foarte bine despre cât de important este să mobilizezi comunitatea și că implicarea în comunitate este să le oferi și să îi lași pe refugiați să ofere și ei. Și că e nevoie de noi perspective ale comunității. O să rog frumos sala, 10 minute, oricum am întârziat deja la masă, și după aceste 10 minute o să mergem la pauza de prânz, pentru că oare la ce oră am zis noi că e prânzul? Până la 14:30. Da. Haideți, vă rog, dacă există comentarii din sală, remarci sau întrebări pentru colegi. Sau poate, nu știu, să dați un alt exemplu. Dar vă rog. Aveți microfon. Mie îmi spune Mila Malcoci și sunt director executiv Keystone Moldova, deci aș vrea să menționez puțin despre persoanele sau abordările în cazul persoanelor cu dizabilități refugiate, pentru că despre aceasta s-a menționat astăzi mai puțin, dar deci reieșind din experiența... O să avem mâine partea de... Da, reieșind din experiența noastră. Deci, în primul rând, aș menționa necesitatea unei abordări individualizate, bazate pe nevoi și pe un plan centrat pe persoană. Asta e foarte important. Servicii, deci crearea unui mecanism de referință de exemplu, în cazul nostru l-am creat prin intermediul unui task force pe dizabilitate și prin intermediul unui hotline pentru persoane cu dizabilități și grupuri de suport. Sunt foarte importante, pe lângă hub-urile în comunitate. Mulțumesc mult! Mulțumim, așadar hub-urile comunitare și într-adevăr important. Încă slide-ul colegilor de la Betanii, cel următorul, pentru că în următorul slide, îți prezint eu slide-urile, mulțumesc că m-ai ajutat să fac concluziile. Pentru că în acest slide e foarte important ce a spus voi, crearea unui mediu care să fie protectiv, dar și de calitate, da? Și pe lângă sprijinul material, serviciile, pentru că de foarte multe ori și în serviciile din România ne bazăm foarte mult doar pe ajutorul la material, pe beneficii și nu întărim capacitatea serviciilor, a intervențiilor. Și cred că asta e important pentru că finanțarea serviciilor și serviciile astea să fie educaționale, sociale, de recuperare și, cum zicea și Mașa, servicii care să schimbe cumva mentalitatea comunității. Și Mașa a mai menționat nevoia de noi parteneriate și, într-adevăr, și noi, Federația, am fost puși în fața unor noi parteneriate cu companiile. Că noi, Federația, nu prea luam sprijin de la companii. Dar acum companiile au venit către noi și uite că am învățat să lucrăm și cu companiile. Colegii de la Star of Hope. Mai avem aici și după aceea colegii de la Star of Hope. Do you have the micro, Kieran? Yeah, please. I'll be brief. Hi, Kieran from Eurochild. Just wanted to, well, firstly, apologies for adding a comment as opposed to a question at a conference, but just to abridge to what Chiara mentioned as well with regards to EU funds, there's another EU funding program which is relevant for access to education, that's the Erasmus+. And to let people in the room know today, there is a call currently. One of the roles I play in Eurochild is that I sit on the expert group at the European Commission's DG for Education, Youth and Culture on schools. And as part of that, there is an EU funding program with Erasmus Plus on policy experimentation for school education, which can be very relevant to that conversation too. The funding is open until June. If anyone is interested in the room to talk about it after, I'm very happy. I'll be at the exchange later anyways, and we can talk further. But just to abridge to the great funding programs Chiara mentioned, and thank you everyone for sharing the experiences of community building and work you're doing directly with children at a very individual level as well as at a wider community and country level. Thank you. Thank you. Așadar, foarte bine punctat. Să știți că proiectele astea Erasmus sunt extraordinar de utile. Chiar ne povesteau colegii în pauză. Câteva dintre ONG-uri au aplicat pentru prima dată și au fost foarte mulțumiți. Cred că și tu, Oana, ziceai la un moment dacă ați avut un prim Erasmus. Uite, poate e legătura cu Chiran să vedem
what's next, ca să zic așa. Te rog, hai. Da, Star of Hope. De la Fundația Star of Hope vreau să menționez că acționăm pe zona de nord-est a României și la ora actuală să întăresc ceea ce a spus și colega mea de la Betani, faptul că este foarte important modelul acesta de integrare și ce vreau să spun este faptul că suntem și acum în Vama Siret și avem servicii la primirea refugiaților, oferim servicii chiar când intră în țară, avem centru de cazare și avem terapie pentru copiii cu dizabilități, ce spunea colega noastră că nu există. Să știți că noi acționăm pe partea asta și oferim terapie pentru copiii cu dizabilități și important sunt parteneriatele. Avem parteneriat cu Școala Filadelfia, de exemplu, în Suceava, unde oferim suport educațional pentru copii. Mulțumim. Oriana. Se întâmplă să cunosc aproape toți participanții, de-aia îi prezint eu înainte. Păi, dacă majoritatea membrilor suntem membri FONPC, e normal să ne și cunoaștem. Bună ziua, numele meu este Oriana Goleanu, sunt coordonator de proiecte la Fundația de Ajutor Medical Profilaxis din Timișoara. În cadrul acestui program, Help for Ukraine, am implementat un program de servicii medicale prin telemedicină, cu acoperire națională. Nu știu dacă au mai fost alte proiecte cu acoperire atât de mare. Practic am activat în 8 orașe mari din țară, unde există o concentrare semnificativă de refugiați și am venit în sprijinul lor cu servicii medicale de specialitate, cardiologie, boli interne, dermatologie, pediatrie. Aș dori să semnalez două probleme sau provocări din sfera sănătății. În primul rând, serviciile medicale de specialitate rămân în continuare greu accesibile pentru refugiații ucraineni, pe de o parte datorită barierii de limbă, vorbim de date medicale care trebuie să fie foarte corect traduse și înțelese atât de către medic cât și de către pacient, dar pe de altă parte și datorită unei realități cu care se confruntă orice cetățean român care dorește să acceseze servicii medicale gratuite ale medicilor care se află în contract cu Casa de Asigurări de Sănătate. O programare, să găsești un loc la un medic specialist care nu costă, care e în contract cu casa, durează cel puțin 1-2 săptămâni pentru orice cetățean român. Foarte, foarte greu găsești mai devreme programare. Pentru refugiații ucraineni este și mai complicat să acceseze aceste servicii, de aceea trebuie să, cel puțin noi, ONG-urile, trebuie să găsim o variantă de a-i sprijini în continuare pe această problematică, pentru că, așa cum s-a semnalat, majoritatea refugiaților sunt femei tinere cu copii mici sau vârstnici cu boli cronice, ambele categorii de persoane având o patologie medicală specifică. Pe de altă parte, aș dori să semnalez o problemă care devine din ce în ce mai acută în ultimii 10 ani. România a devenit o țară de tranzit pentru diferite valuri de refugiați. A fost prin 2015 valul de refugiați din Orientul Mijlociu. Acum sunt refugiații din Ucraina și mai nou avem o altă categorie de emigranți, de persoane integrate în diferite domenii de activitate, din Sri Lanka, din Asia, chiar și aici în hotel am văzut foarte multe persoane. În Timișoara am constatat că mulți din acești angajați au început să-și aducă și familiile cu ei. Aceste persoane toate provin din zone sau din țări în care nu există programe de sănătate, de imunizare a populației și aduc cu ele un risc crescut de îmbolnăvire pentru cetățenii români, pentru copii, pentru adulți. Poate că este de regândit o abordare a politicilor publice de informare, de prevenire, de conștientizare a populației autohtone cu privire la acest risc care devine din ce în ce mai real. Mulțumim. Colegii mei de aici de la panel deja au zis că ăsta e începutul. România trebuie să se obișnuiască și să aibă, să folosească experiența asta
nu neapărat pentru alte crize, dar pentru a învăța să lucreze cu refugiații. Și ceea ce zici tu, Oriana, cumva e din zona asta, că trebuie să ne schimbăm perspectiva și să învățăm lucrul ăsta. Aș vrea să mai menționez, să nu uităm să ne uităm pe EU Toolkit, despre care vă vorbea Chiara, pentru că acolo vom găsi informații utile legate de abordări, de proiecte, de cum putem să lucrăm cu refugiații, un instrument bun al Comisiei Europene. Vă rog să dați și ultimul slide sau penultimul slide al colegilor de la Bethany, pentru că tot așa e bun pentru concluzii și ne este de folos. Mai încolo. Așa, la unicitate, că de fapt despre asta vorbim, despre nevoi, perspective și despre unicitate și impact. Așa ne putem măsura proiectele, așa cum spuneați și voi, colegii din sală, abordările trebuie să fie într-adevăr centrate pe indivizi și pe nevoile indivizilor. Dacă mai sunt, ar trebui să plecăm în pauză, pentru că celelalte grupuri au plecat și mi se face semn că, dar noi am fost și grupul cel mai mare, sorry, asta este. Și dacă nu mai sunt comentarii, aș vrea să aplaudăm traducătorii, pentru că au fost super... Să vă spun că în sală avem și colegi cercetători, care și astăzi și pe parcursul întregii conferințe și după ne pot oferi perspective ale unor experți pe partea asta, pentru că noi toate proiectele ar trebui de fapt să ne le axăm pe baza unor cercetări și nu așa la voia întâmplării. O parte dintre ONG-urile pe care le-ați auzit astăzi le veți vedea mâine în Marketplace și puteți să aflați mai multe. Și în pauze. La 14:30, să știți că ne vedem aici să discutăm despre concluzii. Mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc mult de tot!